Salut și vă găsim la un episod. Astăzi jucăm Clash of Clans. Așa. Mă rog. Mă duc aici. Mă duc la asta. Da, hai să dăm asta. Poate îl găsesc taica pe aici. Nu e. Ăsta-i The Master. Vă zic povestea de Master. The Master a fost inventatorul acestui clan. 3 haiduci. Puteți și voi să intrați. Așa, și el și-a uitat parola de la joc. Și la bine, și-a uitat parola. Și și-a făcut altul și are level 13. Nu prea ați înțeles. Nu poate îl găsim pe aici. M-am dus. Așa. Frate, cum să-l găsim? Să-l găsim. Hai să-l căutăm pe aici, pe taică. Eu nu știu. Acesta e taică, nu e nicio. O fi. Uitați-vă la el. Uitați-vă la el. Cât de bun e, nebun. Uitați-vă. Uitați-vă, e pe locul 10. Pe locul 10. Vedeți? Uitați! Își upgrade casa. E la level 7. Oh my god. Are level 39. Ciudat, fiindcă e pe loc. Da, mă rog. Deci, uitați-vă și dumneavoastră câte mesaje, frate! Da. Ok. Da. Da. Să încerc să mă duc pe niște ăștia. Trebuie să mai fixez și mi se termină casa. Și pot să-mi iau 7, 5, 3 tunuri. O să pot să-mi iau un turn.
O să pot să-mi iau 25 de garduri. Pot să mai iau încă unul de ăsta. O să pot să-mi iau o bombă.